Ia să vedem. Salutare băieții. Salutare Cristi. Salut, mașină. Sper să nu cad peste tine. Doamne, ferește mai. Doamne, cum să cad? Cine mă, farule? Ușor, ușor. Aoleu, cu farul, hai. Farul e în spate ăsta în față. Ha? E, vedeți, pentru că la noi se lucrează, e blocul în construcție, prieteni. Vedeți? Se lucrează cu schele, cu astea. Unde-i mașina, mă, frate? Aoleu, unde-i mașina? Nu mașina mea parcat. Ia, parcă, filmează-mă și pe mașina mine. Nu mașina parcat, oleu. Că te putați eu? Și acum unde mergem? A, deci nu mai e 100 de lei. Aveți un cadru să nu mai eu asistați. Am mai zis vai de capul. Eu uite bă, nu mai avem nici numărul la mașină. Serios? Nu, acum numărul. Ia ești un gând. Da? Să facem? Hai să facem, hai să facem. Deci de purbagaj. Purbagaj de ce? Pe purbagaj aia, păcat. Ei, da. Dar nu se filmează frate așa. Panul cum filmează numai în jos și la număr. Hai că mă duc și eu pe aici. Da, ia, dă-l jos pe ăla și pune-l alt. Nu să se potrivească. Ce? Nu să se potrivească. Da? Am înțeles. Așa nu înțepe. O, Cristi, tu ești mecanic? Încerc. Deci, pe bune, tu ești că mecanic. Mai încoasă, nu mai așa. Ai venit cu șurubelnice, cu tot. Păi, da. Da? Normal. Și tu aveai șurubelnice aici, nu aveai? Era de căstea. Am adus și noaptea. Era? Părune, ce sunt alea? De unde le-ai luat? Hă? Le-ai luat din oraș? Ce? Le-ai ciornit sau le-ai cumpărat? Le-am cumpărat? Zice că le-ai cumpărat. Și pași Cristi. Așa bine, așa. Așa bine, sau invers, ia pune invers. Invers. Nu, nu, nu. Nu invers, așa bine. Sus. Așa. Așa bine, numărul. Mă gândesc. Bagi numărul de sus în jos. Cine pe numele să vezi? Să băgăm numărul, unde e numărul? Hai. Numărul e acolo. Unde e numărul ăla? Stai panele, nu-l lua tu. Tu dacă ești cu filmarea, stai cu filmarea, dar nu filma numai așa în sus. Se bagă de sus în jos, numărul. Să vedem de unde de sus. Se bagă de jos, dar... Nu mă, uite așa se bagă, uite așa. Așa se bagă, da. De sus. Uite așa se bagă. Sau de aici. Da? Hai. Hai să vedem dacă poate domnul Cristi. Cum se bagă? Așa se bagă. Dar știi că noi trebuie să punem întâi ăla, Leo? Da. Și nu băgăm numărul întâi. Hai de numărul. Scoate-mi iar. Da, mă, să vă cum vine. Da, nu-i. Dă-i, bă, jos, dă-te mai în spate. Bă, ce filmezi? Filmezi doar numărul. Așa, da? Filmează nici pe noi, frate. Stai mai a plecat să vede? Se vede. De dacă nu vedeam numărul pe jos, nu mai găsesc. Lua patroanca altul. Patroanca? Da. Apasă tare. E bun. Aoleu. Stai mă puțin, că uite câte găuri sunt aici. Asta era pentru el, dar să vedem dacă se numerește la găuri.
Tu vrei așa, repede, bam, bam. Mamă, să scadă, da, numărul. Cine a pus numărul? Mai în spate, aici? Panule. Deci Cristi vrea să ține 20 de minute filmarea, să pună numărul. Auzi, dar cine a pus numărul așa, aiurea? Eu l-am pus. A, tu l-ai pus? De unde l-am pus eu? Cătălin? Ștefan, frate. A, da? Era adiutantul lui Cătălin. Da. Și acum? Problema aia, e... acolo. Problema e că mai dăm o gaură aici. Dă-i. Stai așa. Dă-te cu hoșurubul ăla acolo în el. Dă-te cu hoșurubul ăla pe stare pe el. Știu, doar. Păi dacă știai, făceai și din aici. Bine, Leo, e ușor să vorbești, dar mai greu, mai să, greu faci. Să faci. Este? Cum? Dar dacă trebuie să faci pe filmare, dă-te mai în spate, panule. Ca să mă văd și eu, bă, frate. Ai înțeles că eu sunt vedeta. Nu știi așa pe număr jos, frate. Trebuie să te dau la școala de cameraman. Nu? Stai, bă, Leo. David, cameraman. Nepotul meu e cameramanul lui patron. Stai puțin, el a pus bine, eu sunt vedeta. Haide, frate, tu stai, mă, așa, eu sunt vedeta. Tu ești vedeta să pui numărul. A, pui tu? Da, e jos pe bune și vedeta să pui numărul. Nu e bine, da? Păi, unde e, băi, Ștefan? Ștefan? Da. Ștefan e la pușcărie, frate. Câți ani ai dat? 12 ani. Hai să vedem acum. Dacă merg. Asta o să stea aici, a? Da, stai, mă, cum l-ai băgat Cristi, dă-l înapoi, bagă o dată. De ce? Să băgăm de aia. Da, mă, uite, băga jos, ce-i, cum adică? Ia, ia ăla de sus. Asta se pune. Așa. Da, da, să vedem. Așa se pune, așa, așa, așa. Cu clamele ăla, se bagă în clamele ăla acolo. Da, să vedem. Acolo, se bagă în clamele ăla. Așa știu și eu, bă. Așa. Bă, Leu, da, să vedem. Ce să vedem, frate? Ia vezi, panule, că vine pe noi mașina de peste timp. Dar nu intră. E, nu intră. Băi, nu, nu pot să mă plec jos, că l-aș face eu. Face tu? Da. L-aș face eu, panule. E bine? Nu e bine. Hai de capul, bă. Băi, de aici, bă. Lasă-mă puțin, frate. Uite, așa ar veni. Păi unde să vină? Stai așa. Păi ce ar fi, pare. Păi, el a fost așa. Mă, uite aici. El a fost așa. Uite, uite, mă, aici, ăsta se bagă. Ia, ia, bagă tu. Ăsta se bagă. Ia, bagă tu, bagă tu. Nu vine pe gaură. Hai, să vedem. Ia să vedem panul. Merge panul. Este rupte ale, n-a rupt ale. Ai rupt și faltele? Nu m-am ajuns azi. Bă, ia, ia pe bune, ia vezi, ia, ia vezi Cristi. Da, să nu cadă. E bine, oameni. Pe bune? A, hai, gata, ia alea, să plecăm. Pe bune, panule, felicitări. Deci panul a rezolvat problema și Cristi n-a putut să pună numărul. Am dat găuri, nu? Hai, unde e? Nu cunosc. Am mai rămas una de asta, unde e? Ce una, domnule? Bă, aia de la numărul 9. Care nu, aia e pungă, asta e veche, una asta nu. Dar numai una ați luat? Bă, una am luat. Vezi să schimbăm în două? Da, luat două. N-am luat două. A, da, ai dat. Vrei să spun da ceva? Bine, oricum ai furat. Vrei să spun ceva? Ai spus că nu sunt eu vedeta, ce caută vedeta să schimbe nume? Da, l-am lăsat pe el să pună. Ce, a făcut ceva rău? Păi da, Cristi, dar cine ți-a zis că ești vedeta? Nu trebuie să te lauzi singur, da, ca sâcu. Nu, da, trebuie să faci ca sică. Da, eu sunt vedetă, că am fost la Hollywood. Ca sică. Am fost la Hollywood eu. Tu ai fost la Hollywood? Nu. Păi vezi? Dar nu te-am văzut pe acolo. O să-ți trimit imagini. O să-ți trimit imagini. Păi lasă mine, trimis, nu trebuie să le văd la televizor. Păi la televizor o să le vezi. E, la televizor. Mai văzut în filme cu... Haide, hai să... Sunt stetă? Da, hai să plecăm. Și acum cine conduce? Tot eu? Ah, e bine. Dacă vrei să treci. Ok. Și vrei să treci, să urci mașină? Hai, scoate-o, bă, frate, până scoți mașina, trebuie să pui... Ai făcut filmare? Nu ți-ai făcut filmare? Păi nu, dar ce facem? Piluăm 20 de minute? Da. Hai, frate. Filmezi când schimb eu număr, o ștergi pe aia, Leo. Da. Așa. Hai. Hai la mașină. Ca să vadă că ești vedetă, dă-o apar. Hai, pane, urcă sau închide. A, nu, nu. Nu am filmat.
Dă-i că merge. Hai, mă simt. Pa! Pa, pa! Auzi, unul, ce Cristi Marin ăsta e nebun, a plecat și ne lasă pe jos. Mergem tot acolo unde a fost el, da? Hai să mergem acolo prima dată. Ok. După aia mergem și la metro, avem drumuri multe de făcut azi. Da, ok. Mergem să ne luăm o plită. Dar nu mai pune la așa, pui în față. De ce îmi pui telefonul? Păi, dar în unde? N-am unde pune să pun. Pune și tu în față parte. Să vedem pe unde o luăm. Păi cum în față, mă, frate? Dar lumea se uită în față așa cum pui tu. Păi, păi și... de-aia nu se uită nimeni la tine. Ai, mă, la... Ai înțeles? Eu nu fac așa. Păi e de-aia. Da, dar prea tu... în față, păi așa. Da, frate. Fac și eu cum făceai tu. Dă-te mai în spate. Păi da, da, aici la un metru n-ai cum să faci. De lufanul să... Ia fanul, le filmez. Așa îmi pui eu ăla în față, eu nu mai pot să mă concentrez aici la, la condus. Te vezi bine. Păi eu stau și mă uit la cameră și la drum mai mă uit, știi? Am înțeles Dana criminală, de asta pune Dana ferește. O filmare pe, la 3 zile. Da? Că ea stă să ea face facă filtru, să face altfel, pune aici telefonul și se filmează, aici. Păi da, se filmează și dă drumul la filtru la, ca de să... De la filtre, peste tot, ai văzut? Filtre ca să vadă mai bine. Păi da, să arate mai bine cu filtru, știi? Da, dar la criminală. Da, degeaba, că și filtrele alea... Hmm? Îți dai seama imediat că pune filtre. Da, dacă îmi filmați, prieteni, filmați, da? Așa. Tu vorbești, pui telefonul aici. Da. Pui în pat. Da. Nu se uită nimeni la filmare, ai 250 de vizualizări. Da? Lumea vrea să te vadă pe noi, vedetele, da, care da, suntem. Da, dar nu să-mi pui telefonul în față, Leo. Haide, frate, de ai, nici chiar așa. Ție când îți spunea telefonul tău în față, ziceai, du-te mai în spate, la tot le ziceai așa. Știi ce păi zic? Aveai loc unde să duci mai în spate, așa, unde să spun du-te mai în spate? Păi, oprești filmarea și... A, și ce fac? Păi și ce faci, o mașină? Faci filmarea în mașină? Da. Te sperie lumea de, de fața mea. A, nu, că te vedeai bine. Fioros. Nu, că te vedeai bine. Da? Da. Serios. Da, dar nu mai erai mai concentrat pe, pe condus. Pe condus? Da, pe asta era problema, știi ce zic? Am înțeles, să mai sănaște ca tine. Pe ce să conduci tu până la Ocean aici? Ce Ocean? Merge la Cocos. A, și metru nu? La, la Cocosul Verde. A, la Cora mai bine. Și Cocosul? Nu, la metru? E metru? Metru e prin partea asta, spate. Nu, că mergem, avem altul. Mai... Avem unul aproape aici? Nu, ai unul mai aproape. Merge la ăla, pe, pe Paladin. Oricum e mult. E departe. E cam departe. Da. Hai vedem aici ce găsim aici. Nu? Da, vrem să mergem să căutăm o plită, prieteni, și muși de Argentina de bită. Că vrem să mâncăm un ușuleț de bită cu legume. De Argentina? Vrem să iau 3-4 ciuperci cu ardei, avem pare gras. Da, avem ardei ca pe fi gras. Ce ne mai trebuie? O pâine proaspătă. Lasă-mă pâine, nu mănânc eu. Bine, nu. Bravo. Ai și tu pâine una acolo, dar e cam tare, dar merge-o, mănânci. E aia care a făcut-o Olga. Da, aia care s-a dus. Știi că poți să o faci și pe aia tare? Pui apoi și pui la cuptor și ai făcut-o. Păi nu, dar nu știi să dă drumul la cuptor. Nu știți? Mama, am o coastă de porc benton. Am luat-o aseară. Scălicică, da? Da, da, că și dă drumul la cuptor, știi? Păi încercăm, cum? Dar nu reușim? Bine, încercăm, reușim, cred. La mașină nu te pricepi, la cuptor trebuie să te pricepi, că tu ești la bucătărie, Leo. Da, frate, dar nu mă pricep la cuptor. Vezi? E Olga să pricepe la cuptor. Vedete la bucătărie. Da. Olga chiar să pricepe la cuptor. Da? Da. Mai ne băgăm pe, pe continuu. Păi da, și pe partea alaltă tot trebuie să te bagi. Nu, bag tu pe aici. Aici poți să te bagi. Am înțeles. Stai puțin așa că vin mașină de-n față. Aici a dat unul în mine. Da? Tu vorbești serios? Când aveam MM-ul ăla, da? Când ai zis așa, m-am oprit de tot. A dat unul în mine, m-am oprit și a venit una și a dat în mine. Mamă. Și trebuie să-i ia cap. Și tot eu, i s-a făcut să-i rău. Da? I s-a făcut să-i rău la femeie. Da, măi nene, dar uite pe Ion Diloaica, pe femeia de Ion Diloaica, da, ar trebui să o luăm cu noi. Să nu mai lăsăm la... De unde să o iei? Pe ce stăm acolo până să duce bucătar? Vezi că se oprește aici. O așteptăm după aia. Bă, parule, bă. S-a oprit? Nu ce? S-a oprit, frate, nu s-a oprit. Uite-l pe ăsta cum faci. Filmează-l pe ăsta. Ia, ia. Ok. Întorc aici?
domnului Bătaie. Vezi cum făcea? E americană. Americano Belime. Belin asta cum? Belime, Belime. Adică Belit. Ți-a dat bonul sau nu? Acum a dat. Dar acum ți l-a dat, dar atunci de ce nu ți l-a dat? Pe atunci mergea, era liberă trecerea. Adică nu puteam limba, de unde? Las că uite, sunt pe aceasta. Mi-am găsit loc. Da, dă-i cu spatele. Noi avem locul nostru aici, sigur, vreți să ieșiți? Hai să ieșiți mai bine. Da, stai puțin să ies eu. De jos, patule. Hai. Ii, mai dat. Hai, hai, de jos. Da. Da, să vedem unde se parchează. Hai, zic. Hai Luli, la bătaie! Se filmează? E bătaie, da. Salutare, prietenul! Da, normal, că aia zic, poporul ăsta acum e cifarul prietenul. Hai, merge? Merge, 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 merge! Acum dă-te jos, vezi ce ai făcut! Oh! Da! Oh. E bună mașinuța asta noastră, prieten. Mașinuța lui patroana până la urmă. Ce? Hai că mergi. Hai că n-am o tonă 200. Am o tonă 100. Pe tine te cheamă cu ăsta că-i cărăt Habei, bucătarii, Romano. Da. Că-i sunt cu coaca, e gel pe palale, e unul ăsta. Gel o ionul palala din este. Acum ce vorbesc eu, că nu înțeleg nimic. Adică că dă ion... Unde dă ion? Palal. Palal? Da. Păi da, dar... E bune gel. Dar numai noi. De la bucătar. A, acolo da. Dar cu cumița. Cu cumița? Da. Ce facem cu... M-am gândit la treaba aia, să vedem. Dar lasă-mi câteva zile să mă gândesc și mai bine. Nu, am o surpriză pentru panci, pentru toată lumea. Când, da, m-am gândit la altcineva că nu poți să te las pe tine. E prea de tot, nu? Da, e prea de tot. Am văzut cu ei tu. Dar am văzut cu ei tu. Trebuie să facem... Să facem pe altcineva. Și... Ai înțeles? Trebuie să-l dau pe altcineva. Și mi-e îndai pe altcineva? Da. Da, să-l dau pe altcineva. Să-l dau pe Renat. Stăm tu, mă împac eu cu Dana și să-l dau pe Renat. Mamă, îți dai seama ce a fi... Asta e. Am rupe cu... Normele. Normele. Europene. Da, să nu ieși pe Dana Crimea. Nu, nu mă bag. N-ai cu de bani. Nu mă bag. Păi dacă vrea ea... Și așa... Îți spun dacă vrea. Da. Eu te anunț, dar nu mă bag, că nu e pe testigul meu. Credeam pe porțile astea. Da, pe ține, da. Te-am vrut să încerci, să mă încerci pe mine dacă sunt atent. Da. Chiar că de? Da, ține că văzut. L-am salvat, da? L-am salvat. Nu e așa, panule? Ce mai e pe aici? Oprește panul. Hai, gata, oprește. Păi nu m-a așteptat și pe mine, băi, panule, unde o ai luat-o la fugă? Nu ne arăți și nouă ce ai cumpărat. La formă de oh, ce ți-ai cumpărat, panule? O apă? O apă și hârtie igienică. O apă, prieten, că nu mai sunt bani. Are nevoie de hârtie igienică, că am mâncat o oală de fasole, pane. Și trebuie un bac la ce? Fasole? Un bac la o fasole? Da, două baxuri de hârtie igienică. Aia vine că am găsit o ieftină cu 8 lei. 8 lei era 5 lei. 8 lei bax. Aia 5 lei. 5 lei numai e de pe timpul lui Ceaușescu. Da? Cât era da. O hârtie mai știi? Hai de-i drumul să... 5 lei, 6 lei era la Lider. Intrați în mașină. Hai, intrăm. Tu, parule, ce pas? Stai aici? Vino și intre pe partea asta. Da. Îți dai sacoșa mai aici? Păi da. Da, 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 ține. Ho, stai așa să urce pane. Băi, Cristi, nu-l lua înainte, cum îi legi și lași pe pane jos? Ha. Păi am zis că nu vine cu noi. Dar nu lua pe interzis, iau și tu când ca omul normal. Păi de că trebuie să iau pe interzis. Nu, nu, pe interzis. În ce, cu ea pe interzis. Se filmează. De ce pare?
Vrei să-mi ia poliția? Bă, pane, e corect, mă, dacă bă, vrei să-mi ia poliția, ieși-mi pe aici. Bă, dar pe bune, că poliția le-a pe el. Mine, eu mă dau jos și plec acasă. Păi atunci ce te interesează pe tine dacă ai pe interzis? E treaba mea, nu? Aparule. E treaba unui șoferul dacă pe tine nu te face cum a făcut acolo, Larin, unde da. Și că dă semnal că faci dreapta și n-aveai unde să iei decât la dreapta. El când vede poliția începe să plângă. Da, începe să plângă. Stai puțin că avem o mașină de poliție în spate. E bune? Da. Mamă, stai să mă. Mi-a făcut sens, o opresc. Îi puteai, lasă-l, nu mai opri. Dacă nu știu cum să iau, m-am pierdut, ce, o iau prin dreapta pe aici, no, ca să scăpăm de ei. Păi dăm o prede, dar nu știu dacă ieși. Bă, da, ieși și pe aici. Merge. Nu merge? Merge, hai merge, să vedem de unde e. Merge. Nu știu, mă, cum să nu merge. Sunt două intrări, două ieșiri. Ai grijă, pare. Hai, fugim repede. Dăm peste barieră? Da. Dă-i peste barieră, dă-i. A, să vezi cum o să ies eu acum. Mai dai bonul, mai dai. Nu mai dăm niciun bon. Merge repede. Dai, dai. Da, dar unde vrei să mergem? Mergem în pula, pe stânga. Vorbește și tu frumos. Scuze, pe dreapta și stânga la intersecție. Ah, să ne descurcăm noi. Hai, ne descurcăm. Dreapta și stânga. Domnule, eu știu unde mergem. Dreapta și stânga. Eu știu unde mergem, Leo. Mamă, să nu rămânem fără benzină. Păi, vezi? Trebuie să bagi. Mergem acolo, către metru. Ne întoarcem înapoi? Nu, nu, către metru. Păi mergem acolo, la... E bine că m-am băgat. Mai bine să te văd. Și acum trebuie să o iau înainte. Ca să nu stau după aici. Păi unde? Ce să-mi stângă pe aici? Aici, mă. Ah, ok. Panule, merge pe la Sărăjean, pe acolo, ca să știi. Da, merge în banda Panule. Merge, merge. Merge? Ar merge să fac și eu ce zicere la bariuri, dar... Pe ce zici pe lângă doar? Păi n-am cash, frate, și nu pot să fac cu cardul. Mai bine bag, bag alin cu cardul. Păi da. Online, nu? Da. Păi dacă n-avem bani, sau ce mai jucăm? Avem frane, ce dar nu mai joci cum ai jucat ieri, la pauză. De lei, poate... Bagă ceva mai sigur. Bă, mai bagă mai sigur, am băgat și pe tot meciul 50 de lei. 50 la pauză și 50 pe tot meciul. Păi așa. Că așa stai la un meci, știi? Și te bucuri la un meci și pe urmă țezi milioanele. Da, și dacă ești toate meciurile, e bingo. Ce, dă petrecere. Bag și eu 50 de lei, poate câștig 500 de milioane. Și dă petrecere. Încerci. Nu vrei să, nu vrei petrecere, nu-ți place să dăm și noi petrecere dacă nu are ăla un platul după aia de necaz. Păi de ce să mor? Ai invidios pe tine. Moare de necaz. Astăzi trebuie să mă ocup să-i facem notificările la YouTube. Trebuie să-l distrugem. Trebuie distrus omul. Dar puțin și-a cerut scuze publică, n-am văzut. Nu și-a cerut scuze. Și dacă nu și-a cerut scuze, îi distrugem cont. Hai să mai dăm un răgaz, să nu fim chiar așa, că vine nu. Paștele acum, Leo, fim și noi mai buni. Să lăsăm până luni. Hai să o lăsăm așa, nu? Hai să nu mai ne certăm cu nimeni, că bă, lumea o să zică că da, noi... Da, dar nu trebuie să-și ceară scuze? O să-și ceară, stai să păi așteptăm. Și atunci ce bucătare, să-și ceară scuze? Ai răbdare. El și cu cumea. Dar nu mai zice nimic. A ajuns el să vorbească de patroana de mine. A ajuns el să vorbească de mine. Deci toată strehaia, prietenii a sărit în cap, toată strehaia, toată țara, de fapt, toată Europa, toată planeta care se uită la noi, i-au sărit în cap, pe bune, a văzut toată lumea, toți banii, că el m-a înjurat pe mine, pe patroan, a vorbit de noi și știe că noi l-am ajutat. Și zice că nu l-am ajutat. Și cutunița aia zice că nu. O să vezi, cutuniță, cum o să mergi tu la patroana să-ți ceri iertare. Și o să trebuiască să mergi cu telefonul după tine ca să-ți ceri iertare publică. Eu filmez când vii la patroana. Publica să bată toată lumea. Că îți ceri iertare de la patroana. Că nu există patroana să fii înjurat-o cineva și ăla să nu pățească ceva. Corect. Nu a existat. O să vezi tu ce o să pățești. Eu zic să te calmezi, eu te înțeleg. Nu trebuie să jignim și noi la fel cum fac alții, pentru că nu e normal, lasă-i pe ei, că pe ei condamnă lumea dacă vorbesc cu râla. Da, frate, dar e vorba că i-am crezut și eu neamul, i-am crezut prieteni, crezut... Cum ai spus ceva, cum își-au dat rama pe față? Asta e bine că mai târziu decât niciodată, înțelegi? Da, mai da, acum vreau să vadă toată lumea, de fapt, cine sunt ei. Oamenii văd, dacă tu reacționezi urât pe adresa lor, lasă-i în pace. Ăla că e Candier Râlea, o tulop bucătarii. Iar ai zis ceva. Da, zic că e Candier Râlea. Nu mai spune, lasă așa. Nu mai că e interes și... De fiecare dată când a vorbit de mine, de mama, de asta era beat. Ah, ok. Ai înțeles?
că de bea în fiecare seară cu Ion acum. Și când a băut o bere, două, s-au făcut magnet. Ei, au vorbit la băutură, nu poți să le găsești scuza da, asta. Da, au amenințat, au zis că cheamă popii, a zis că omoară pe cineva. Bine, n-a zis-o că omoară, dar să înțelege. A zis că merge la pușcărie. E să meargă la pușcărie văzut, capul lui. Am văzut asta. Și pe mine m-au amenințat, ai văzut? Cu... Păi da, ce-au amenințat oricum, le faci la YouTube astăzi. E normal. Hai să-i mai lăsăm puțin, că n-am chef să mă cer cu nimeni. Le mai lăsăm și mâine și luni. Păi da. Dacă nu, luni dimineața le faci notificarea Cristin și le fac și eu și le face și lumea. Deci, prieteni, toți prietenii mei care vor să facă lucutunița și rubucătarul notificare, vă rog să-i faceți de luni încolo. Deci până luni îl lăsăm să vedem dacă iese public să-și ceară scuze. Părerea mea... Dacă nu își cere scuze public, îi facem notificările de luni. Leo, părerea mea este să nu mai băgăm în seama. Bă, lăsăm așa. Oricum și gata. Oricum nu să mai băgăm în seama, mai vorbește două, trei zile și gata să uită. Că noi nu vrem să vorbim despre ei sau ei despre noi. Îi lăsăm să-și facă treburile lor. Să nu mai vorbească despre tine. Ce de mine nu trebuie să vă, eu oricum nu-i bag în seama că nu mă interesează. E băgat atâta timp în seama. Nu mă interesează, frate, nu mă interesează. Nu mă interesează țigănia, da. Păi da, asta zic, păi da. El provine dintr-o familie săracă. Asta e. Deci ce să mai zic, o să vadă prietenii. Ca să vadă el ce fel de om murdar este și cu tunița. Și ce fel de casă are, care... Ce, să compară și el cu ce? Ați văzut până să-i facă nașul Marian bucătăria, trăia bai de capul lui. Cred că n-are nici baie, că eu nici n-am intrat la el în casă. Nu? Nu. Eu nici atât. Are un WC în curte la poarta acolo și eu mai avea vreun WC prin spate. Nici eu n-am intrat în casă la el. Și eu nici măcar n-am mâncat ceva la el acolo. Contează Cristi, contează că și-au dat pe bune arama pe față. El, bucătarul, și-a dat arama pe față. Oricum, nu mai vorbesc eu, că mi-e rușine de mine să mai vorbesc. Păi da. Ai înțeles să fac și eu ca bucătar. Știu ce zici. Ai înțeles? Corect. Dar el merge la catalizatoare, el pură catalizatoare de la mașină. Lasă, Leo, nu mai zice, lasă. Păi ba da, zic, zic că poate știe poliția. El s-a dus la Arad, la Oradea, în partea aia acolo, la satul mare, și a furat de la niște mașini care le-a găsit pe stradă, le-a furat catalizatoarele. Nu ne interesează pe noi asta. Și le-a luat și le-a vândut. Ba ne interesează, că dacă știm noi infracțiune, trebuie să facem. Bine, că și el a vorbit de noi că facem și trecem, dar lasă, nu mă interesează de el. Să vină cu probe. Să vină cu probe și să verifice poliția, că nu suntem noi poliție. Corect. Ai înțeles? E mai bine să... Dar cel mai sigur, dacă le-a poliția pe Ion, Ion spune tot, că știu pe Ion cum e. Dacă îi dă cineva 2 milioane, Ion nu, spune tot. Nu, dacă îi dă polițistul 1 milion, gata, Ion e... M-a făcut cu tine. E fratele lui polițist. Păi da. Și spune tot. Da, da, dacă îi dă cash, nu pe card, așa, nu merge, ca să ia o bere, două. Da? Da, da. Panule, merge banda acolo sau dormi? A dormit? A, merge. Păi nu vorbim degeaba. Ce? Zic, nu vorbim degeaba, nu? Da, domnule, uite, s-a pus bucătarul pe capul meu, gen, că a vorbit. Și uite, ca și Dana, criminalul, nu răspunde la telefon, nu vorbește cu mine. Vrea să-mi arate că e o femeie ușoară. Dușmănoasă, urâcioasă. O femeie, ce să zic, frate, când intri în lături, intri în albia de porci, te mănâncă porci. Da. Ai interes? Așa e, Cristi. Ce se faci de-o? I-ai hrănit și acum dau în tine. Mănâncă mâna care i-a hrănit. Exact, exact, cum am mai zis și eu. Dar oricum, poate bucătarul o ține tot așa ca să îi distrug conturile, ai înțeles? Da. Ca să-i fac notificările la conturi, ca să nu mai ai niciun ban, să nu mai facă casa. Că nu mai face casa. Așa e. Ce e de aici? E lider, nu? Lider și metru, trebuie să fie undeva pe stânga. E că rompe sub pod, trebuie să fie. Ca să-l toarci, nu? Da. E metru pe aici, pe aici e ieșirea către Constanța, frate. Unde e? Asta e Teodor Paladi? Constanța e în față. Da, asta e strada? Da. Uite, e de mână aici, pe dreapta.
stânga acolo. Da. La metru vreau că, pentru că la metru este mult de bită argentinian, dar nu știu dacă o avea plite, dar la Dedeman aici o avea plite. Hai la Dedeman. Păi și cum mai fac? Pe aici nu poți să intru. Poți. Hai toarce după aia să vedem ce e metru. Merge la metru, dacă nu are la metru, merge la Dedeman. La Dedeman s-ar putea să aibă. Ok. Ikea e prea... Ești Ikea aici, da? Da, da, dar la Ikea e prea lungă ca să... Că te duce magazinul într-un sens. Aha. Ca să ieși în Ikea, știi? Ca un labirint ăsta. Trebuie, da, să uite, e și Ocean. E și Ocean, pe și KFC, uite acolo KFC. Noi ce să ieșim pe acolo. Da, dacă mâncăm la KFC, mâncăm panule, nu mai facem mâncare noi. Dar ce zici tu, cum zice... Sănătate. Sănătate. Cum zice Fosta sau... Ce? KFC. KFC. Păi eu n-am pus în America, frate. O să mergi în America cu mine. Păi e vorba că tu zici că știi, dar nici tu nu pronunți bine. Cum nu pronunți? KFC. Nu, nu KFC. KFC. Nu se pune KFC. Ia să zică oamenii în comentarii. Uite, se vede mâine, reclară-mă. Da, spuneți voi, prieteni, dacă se spune KFC, KFC la... sau se spune KFC, cum spune... Da, KFC, dar nu spune Pepsi. Cristi. Dar mai bine Pepsi, frate. Mergem la Pepsi. Să mâncăm la Pepsi. Nu. Uite ce blondă mișto, Leo. Lasă blondele în față. Nu-ți plac blondele? E urâtă. Mie îmi plac femeile frumoase și sexy. Și tatuate? Mamă, dacă mai are și tatuaj pe picior. Și cu silicoane. Să nebunesc, dacă mai are și silicoane. Dacă n-are, îi pui tu. Dacă e bomba lui Doru Soare, hai de mine porța lui porțelor. Tot te întreb, acum pot să vorbesc și eu de gagici, și prieteni, pot să mă uit și eu după gagici. Ești un bărbat liber. Că sunt un bărbat liber, dar încă sunt pe jumate liber și jumate însurat. Jumate îți găsești și pe urmă... Da, la mine nevasta mea criminală nu... Nu mai vorbește cu mine, nu mai răspunde, s-a combinat cu bărbații. Păi de-aia nu mai vorbește. Ea e corectă și s-a combinat. Păi da. De-aia nu o să răspunde, că e ocupată. O femeie ușoară, prieten. Sper ca și pe bărbatul ăla care le-a, îi face și lui ce mi-a făcut mie. Deci înșeală la primul colț. Pe unde se intre în metru? Aici. Da? Vreți unde parchez? Să parcăm cât mai aproape, nu? Dar știi că odată am fost aici si? Și filmam prin parcare pe aici și a venit la mine paznicul și mi-a zis că n-am voie să filmez. Pe bune, m-a certat cu el, a venit toată paza la mine. Mi-ai spus cine ești? Nu te știa? Ba mă știa, dar a zis că n-am voie, că tocmai asta ca să nu-i expune. Aici. Înseamnă că mă urmăreau. Ca să găsim parcarea asta, uite aici în dreapta. Uite pe aici ar trebui să intrăm, nu? Stai puțin să nu fie loc de ăla. Nu e loc de ăla. O să e loc de vedete. Uite, scrie vedetism. Păi da, dar problema e pe unde intrăm. Găsim noi. Găsim? Nu găsim, nu suntem la metru? La noi, pune tu plasele alea jos, că nu le pune cineva. Aici e ieșire clienți, intrare mai încolo. Da? Da, dar nu o pune. Ia de camera, dai și pe mine dacă ții telefonul ăla pe jos, așa pe... Dar nu poți să faci două lucruri odată, trei lucruri ca Napoleon. Pe normal. Să te uiți și în față și la cameră, dar normal. Eu poți să faci mai multe lucruri ca Napoleon? Ce? Să vorbești, să mănânci. Păi Fane nu poate să te uiți la televizor. Nu, cu Fane nu poate că vorbește ciripește de engleză. A, da? Vorbește intrare crește. Nu, aici e ieșire. Adică vorbește cu calarește? Da. Așa, fanule, tu vorbești cu calarește? Uite, vezi că nu vorbește. Pare nu poate să facă două, trei lucruri. E greu, trebuie să... Să și filmeze. Dacă vorbește, nu mai filmează cum trebuie. Da, uite, dar ne filmează din lateral. Și nu știe pe care să filmeze, pe tine sau pe mine, vezi? Dar am indus în eroare, de stăm amândoi. Da. Deci am venit la metru aici. Ca să ne căutăm mușchi de vită, prieten. Și ce ai zis că mai e? O plită. De-aia. Vrem să cumpărăm o plită de-aia ca să punem pe ea, aoleu. Bă, am uitat să iau ciuperci de la luăm de aici. Lasă-l luăm de aici, am uitat să iau ciuperci acolo.
Dacă nu știu eu că rog, dacă să nu știu de acolo, sau nu mai luăm? Luăm, nu. Dar ea spune unde... Unde e culință? Unde e? Eu nu știu. Acolo sau... Acolo înainte. Ce? Iar în lateral mă firmez panurile, du-te așa. A, n-am menajit din mațe, ai? Nu cere niciune la cinema. Nu cere niciune la cinema, nu cere, n-am venit. Uite aici acolo, uite aici. Oprește aici sau cum ai da. Dar nu e în curs și acolo. Bune. Dar să vedem și noi ce vor. Nu e, dă-te mai în spate, dar nu e. Nu pot zice vor. Ce da pe ce fiți? Nu, nu frate. Nu? Frate, că e scump, ce dracu, un milion. Un milion 300 de euro. 1.300.000 ăsta. Nu, nu ai voie să ții mâna ce pune, e chitară, bandolină. Și eu nu am voie să ții mâna, la e mâna frate, e mâna costă. Pune mâna, a. Și rece. N-are mai mult lucru. Am voie, până la două. Ah, la două chile? Ia, cu cază, să curios. Bă, dar de cine ai luat pe ăsta al meu? Ia pe ăla, frate. Eu vreau să-l ia pe ăsta. A, le-i pe ăsta. A, acum nu mai știm pe care să luăm? Bine, frate, ia-le tu pe toate. Uite asta, grasă. Ele tu pe toate acum, na? Bine, merg. Păi, nu mai e nici tu, nu mai e nici eu acum. Aici, câte? 156 de grame. Și câte e ăsta? Ăsta are 658 de grame. Da. O să luăm? Uite, luăm și noi pe ăsta. Ăsta are 538, luăm, da? Ia. Yeah. Vita Cost. Hai, să luăm și noi unul ăsta, dai, pune, da. Dar iară, nu de mult, dar din China. Iară, nu, ce frig e. Ce frig, pane? E perfect. Valori tare mult, dar din China. Ce la mine, frate, că fi vezi prea de aproape. Ce fac? Ce? Ce sunt de aproape? Mușchiul de Argentina ne trebuie. Mușchiul de Argentina? Da. Uite, de Brazilia aici. Unde? Am fricot de Brazilia. Nu, mușchi de bită. Da, așa, mușchi de bită. Uite, Argentina aici. Mușchi de bită? Da, Argentina. Cât e kilo? Cât am poate? Am mai filmat așa, care e de la. Cât e patru, dar nu poate alea. Lasă-l pe Cristi dacă nu vei și filmează tu. Hai, panule, panule. Pane, na. Are un kilogram, 351 și kilogramul e 169. Frate, dacă luam bita aia, făceam pe bita. Mamă, și mușchiul ăsta de Argentina. Câte kg are ăsta? Are un kilogram 300. Adică vreo 2 milioane. Un kilogram 500. 2 milioane, da. Vedem dacă luam bita aia. Care are ăsta ce? Tomă. Bă, panule, iară filmezi prea de aproape, mă, frate. Și nu ne dă voie, îmi dă dolar verde. Din cauza ta, că filmezi prea de aproape. Aici e... Aia ce e, mă? Tu știu, vezi, ce? Da. Asta rămâne cu mama, să zic, pe el așa. Aici scrie, cum se scrie? Industria Argentina. Facem de ambroa, pe da, mă, dar mai e și frita. Ar să mai stăm multe ce fi fric și tu... Ai căciulă, de-aia te-ai luat căciulă, a? Ei, ei, panule, mi-i citei și tot. Uite, ia-i.
Cu puiul se încerta, du-te pare mai în spate, bă, nene, prea de aproape mă primesc. Așa trebuie. Ai înțeles? Să vorbești tare, Leon. Trebuie să înveți și el. Să vorbești și tare, că ce nu prea se aude. Hai să ieșim din congelator de aici, că nu mai e. Mă, să poate așa. Aoleu, Doamne. Ce ai făcut panul? Deci ia pești acolo. Ai dat drum acum? Am mers până acum? Am mers sau nu? Am mers. Sau n-am mers? Vedem după aia, prieteni. Ce? Ce ai făcut? Ai 5 minute. Bă, nu te interesează câte minute am. Ai filmat? Da. Cum faci tu, Leo? Doar 5 minute? Da, doar 5 minute. Doar 5 minute? M-am ieșit afară de aici, prieteni. I-am uitat, filmează ăsta, așa. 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 Aici. O, nu da așa repede, bă, fane, mă. Da așa mai încet, frate. Ai înțeles? Trebuie pe bune să te învățe de la școală de cameraman. Să vezi și tu ca David. Am ieșit de aici, prieteni, n-am luat nimic. Era 2 milioane un muș, adică 50 de euro. Eu te-am făcut deja, 50 de euro. Nu e. Cine, am ales pe ăsta? Am luat ăsta? Dacă pot, dacă nu pot. Da, dacă pot, dacă nu prea poți. Dar nu pot, nu-mi dă voie. Ce? Nu-mi dă voie. A, nu-mi dă voie. Oprește și reveni mai târziu. Uite încolo, panule. Așa, aveți și din metro, n-am luat ca nimic, cred. Deci factura 35 de lei. 35 de lei. O să am coșit-o. Panule, trimiți cu telefonul rapid. Uite și uitați și voi ce am luat. Cine e? Asta nu ți-am vins la omul ăsta, Leo. A? Mi-a luat suc înapoi, ăla. Mi-a luat înapoi? Că nu se dădea doar la bax. Oh. Apa minerală mi-a luat înapoi. Mi-a luat două dare de la frigider, a? Ce-am luat? Doar vin. Și a luat și cotletul înapoi. De bițele la care luați. Mi-era 30 de lei. Asta e noastră? Da. Ah, ok. Bagă-l acolo, domnul Pane, la plasa era altă. Uite aici. Las că le bag eu. Bag. Gata, panul, urcă. Direct acasă, da? Nu mai pot. Ia ieși. Nuca aia de acolo. Prin putere, gata, am spart o nucă. Am spart o nucă. O nucă de cocos. O nucă de cocos. Aveam nucile care am luat de data trecută și au căzut în mașină. De că e liber. De până se aude poc. De, bă, că e liber. De până se aude poc. Poc. Crezi, fanule, că eu mă iau după tine? Da, nu te-ai după mine. O, că poate mă păcălești? Te păcălesc. Hai de cap. N-ai încredere în nimeni, mă. Da, mai mine dar nimeni n-ai încredere, mă. Dar în mine am încredere. Dar tot numai gogoși, tot, și n-ai încredere în nimeni. Numai în mine am încredere, famule. Și câteodată în leu, așa. Mergem acasă să facem de mâncare, nu? Da. Și câteodată în leu, așa, că a spus că nu m-ai iertat definit. Nu m-ai iertat de tot, mi-ai iertat pe jumătate, cum ai zis, nu? Când a fost iertarea păcatelor. Eu am și uitat, nu te-am iertat de tot, deloc. Nu te-am uitat deloc, auzi. Nu m-ai uitat? Nu te-am uitat, nu te-am uitat. Nu mă uit, da? Mă ieși, dar nu mă uit. Da. Ce e aici, bă, de iertat? E intrarea de la o... ce? Un nou magazin. Ikea sau ce? Jumbo, mă, că... mă, XXX. Uite, bă, de asta? Da. Nu peste, da. Asta aici. Uite, XXX, Lux.
ceva cu materiale cu astea. Trebuie să-mi facem să mergem și în Dedema? Să... Nu. Nu mai mergem, a? Îmi trebuie altă zi, îmi trebuie o zi întreagă să caut plită de aia. Ce vreau eu? Deci direcția Hollywood, Hollywood, da? Mergem la Hollywood, prieteni. Pentru că noi suntem actori de Hollywood și facem, facem filmări pentru voi. Nu le uți? Da. Așa. Odată Cabral l-am văzut pe aici cu motocicleta, ieșea de aici. Da, da, era cu nevastă sa, cu Andreea, nu știu cum. Ibaca. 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 Vezi? Nu numai noi am fost aici, a fost și Cabral. Ia să mergem să luăm șampanie. De la ce? De la Lider. Da? E mai în față Lider. Ce acolo e? Vrei să mergem? Păi de mine. Da. Câte minute ai? 4 minute. Nu 4, că ai filmat de o jumătate de oră, băi, fanule. 4 din secvențe, jumătate. Mamă, nu vine să cred, fanule. Am filmat eu mai mult în magazin decât fanule. Păi ce vrei să fac, mă, dacă se rulă de mine, ce vrei să... Uite, mă, frate, mi-a luat pane apă minerală. Și eu n-am mai băut de 4 luni apă minerală. Dar acum ce faci, băi apă minerală? Da. Am băut de sete, dacă ăsta mi-a luat pane. Deci ca să vadă patrona că pane mi-a luat apă minerală. Exprea a făcut asta. Vezi pane? Dă mine, da. Dă mine să urle patrona pe mine. Nu ne dă mine, păi tu ce vrei pane, asumă și tu. Auzi? Ești fără responsabilitate. Păi ți-am zis să luăm un bax de Pepsi, n-ai vrut să luăm. Auzi și tu un Pepsi, un bax de Pepsi. Păi ți-ai un bax ca să... Am vrut să luăm o sticlă să... Să ai tu acolo de... Păi da, de poftă, că tu ai văzut că ai o sticlă în frigider de o săptămână. Da. Bei câte puțin ea. Deci mergem acasă, facem de mâncare? Facem. Deci ce facem de mâncare? Facem manea ce avem acasă. Eu mănânc niște răbdări prăjite, dacă poți să faci. Mănânci? Răbdări prăjite. Ce urechi de lemn mănânci? Aia, mănânc și eu urechi. Ale cui sunt urechile alea? Ia că știu la cine zicea. A, trebuia să luăm de aici, de la metro. Trebuia să luăm urechi de lemn. De care? Urechi de lemn. De lemn? Urechi de lemn, aia. Să mă uiți. A, ciuperci, mă, așa. Aveau de alea? Da, vrei să facem la... Bine, nu mai facem orez. Mai este chinești, bă, dar tu ai sushi. A, bă, am multe de mâncare, frate. Am sushi, problemă. Am orez, am de toate. Eu mănânc un rahat de ăla și gata. Hai, băi, dă-mă, n-ai minte treabă. De ce, să mănânc mâncare? Ce să mănânc? Rahatul meu tot. Bă, lasă-mă, mă, să conduc. Nu e altuia, nevastă ta. Bine, mă, nu mai mănânc. Deci pe bune, ăla pe bune Dana l-a luat de la turci. Pe bune? Pe bune. Oh. Mi s-a făcut dor de ea. Da, mi s-a făcut. Bă, bă, gămeși. Uite, așa așteaptă clienții. Ușor, leu, ușor, așa așteaptă. Când mi-aduc aminte nebunesc. De ce nu răspunde, mă, frate, la telefon? Păi dacă e ocupată cu clienții. Păi asta spun și eu de o dragă. Lasă, nu s-a mai mai săturat Dumnezeu de clienți. Măcar își face gardul acolo. Numai clienți, dă-l dracu și dă gard și dă tot. Ce face? Doarme noaptea în pat cu gardul. Dar ce mai face Neagigel care i-a dat țeapă? A găsit pe altul Neagigel și după aia și i-a luat... i-a făcut gardul. Da? Da. A făcut gardul frumos, e 2 miliarde și ceva cu costa gardul. Pe bune? Da. Eu până la urmă ar trebui să mă bucur. Pe alții dă banii și eu... Eu ce să fac? Eu le-am dat, bine, le-am dat și eu cașcaval. Dacă faci să recuperezi din cașcaval? Da, cum era de Renata, cum era în perioada aia, frate, slabă, făcută, era beton, mă, nene. Știu cum era, cum beton. Nu știu. Beton, moare jepilă după ea. Acolo trebuia să rămâi tu, Leo. A zis că vine jepilă la mine, trebuie să montăm niște camere în, da, casă. Pe bune. Dar cred că astăzi vine, că m-a sunat așa. Îi pune-o acum repede, bam, bam, da? Mă ocup eu de asta. Te ocup? Da, păi eu nu sunt profesionist, ce ne-ai bine? Ocupă-te. Dar cine ți-a zis? Nu ți-a zis eu? Că da. Să-i facem? Ocupă-te, hai ca să-l arătăm și la lume pe jepila. Pa bune. Păi da. Vrei să-l arătăm? Da, îl arătăm, doar... Se supere pe tine, nu o să mai vorbesc. Mă, ce se supere, că nu știe el, că el n-are Facebook, n-are YouTube, n-are dar... Păi da, dar dacă vorbește cu una din asta. Vorbește cu una din asta și da. Ce? N-are da. Pe ce să vadă da. Oricum nu le mai bagă în seamă dacă se aude că se vorbește numele lor. Și dacă ajungi la certuri cu el, asta e. Cu
El sau cu ele? Și cu el. Că o să dai tu astea dacă afla. Păi nene, până la urmă e nevastă mea cu acte, Dana. Corect. Și de ajung la scandal, asta e, mă cer, mă împac cu ea înapoi. O spăl cu Ariel și e ca nou. Dar nu mă gând, iar Ariel, Arielul nu e bun pentru așa ceva. Bine, iau de e ăla. E bun spirit. O bagi în butoi cu spirit și aia e, a, bă, frate, pe bune acolo. Auzi, orga de ăsta, pe ei, de bas. Da. Mamă, ferita așa e bun pe bune. Și după aia își dă ea cu creme, cu darea. Ce să-i mai își dea, că e dacă da, e... problema e cum la față, cu ce să-i dau, frate, că e buhăit. La față? Da. Cum i-ai dat până acum, cu ce i-ai dat la față? Mă, știi cu ce-i dai? Cu lichid ăla. Și atunci e bun pentru așa, pentru ten. Nu, nu e bun, Leo, nu e bun. Nu, frate, nu mai vorbi prostii. Lichide parbriz, uite. Da, vorbești din cărți. Aia, vorbesc din cărți. Dar de el mereu te enervezi când zic eu ceva. Păi da, frate, tu zici, că o iubesc. De vițel, pulpă. Da, dar o iubesc. Lasă-mă, dă-i așa pe tare, pulpă de vițel. Pe mine asta îmi place să-ți spun treaba asta. Dă-i așa, nu așa, păi, ușor. Dă-i mai tare. Dacă nu simtă. Pot, ce să dau? Să simtă. A, nu poți? Doamne, maica, domnule. Eu sunt bolnav, frate. E bolnav după a mai sex. A mai fost cu mine la turci și a spart fierea în mine. N-auzi că ești obsedat textual, ca să zic așa. Textual? Da. Da, merge pe aici, în stânga? Nu o iau pe aici. Păi... Locolim mult pe acolo și stăm la podul ăla acolo, știi ce zic? Așa zic că știi drumul pe aici. E normal că știu drumul. Da, pe partea aia... Asta e și drumul care fac eu zilnic, când vin la tine. Ai trimis-o pe Olga ca să vin eu, să pe bune acum, ia te cheamă înapoi. Unde ai trimis-o pe Olga? Ai trimis-o la Craiova, unde ai trimis-o? În Germania, nu s-a dus. A plecat? Deci nu, vreau să le spun și la prieteni. Ce să le spun? Ce propunere mi-ai făcut tu mie? Să vin să stau la tine, să nu mai dau banii la hotel. Înainte să plătești niște treburi, hotelul, da? Da? Și n-ai vrut, de ce n-ai vrut? Păi e mai frumos aici, că... Te-ai obișnuit aici? M-am obișnuit aici, cu filmările, cu astea, cu... La mine te-ai zis că nu primesc din șatră. Da, nu primeam pe Olga, păi nu primeam... Păi asta ziceam, da, poate mai vine Olga pe la mine și Bogdan și tu ce faci, nu-i primești. Păi nu, asta e ideea. Auzi, dar pe tine te primeam, da. Trebuia să primezi, că dacă venea Olga acolo după mine, țipa de jos, de la bloc, Cristi! Dă-i seama, mă dădeau aia afară, vecine, făceau reclamații la poliție, primeam amenzi, de-aia nu pot cu șață. Cu da, tine nu era problema. Vorbește, da, dar Olga vorbește tare. Vorbește știu, dar ar trebui să apreciez că ți-am făcut invitația asta. Da, Cristi, ceea ce nu ți-a făcut nevasta ta. Da, mersi, nevasta în acte. Pe ce? Unul a chemat la ea, Dana? M-a chemat la ea, frate. Când te-ai chemat, frate? Acum 3 ani? Am și post la ea. Cât ai stat? Ai stat o săptămână și te-ai dus? Și... N-ai rezistat. M-a chemat acum la ea. Iar te-ai chemat? Da. Nu a cred. A zis, vino să stai cu mine la mine, stăm aici la mine, dar lipsește de mama ta. A, cu condiția asta. Și eu ce zic că... Bine, dar deci știam că mă lipsesc de mama, că oricum m-am lipsit de mama. Adică plecam cu ea. Și pe cine mai accepta dacă era să vină patrona să stea cu noi acolo la apartament, nu era problemă. Dar pe Olga nu, că ne știe toată lumea. Păi patrona bine, își convenea pentru filmări. O ajutăm și noi pe ea și ea da, pe noi. Da, da, da. Dar ea fuge cum faci tu când e vorba să fac și o filmare, fugiți, nu știu. Se vede păi că ești băiatul ei. Păi fugim, Cristi, ca să nu ne prinzi. Nu, ca să nu vă iau vizualizările. A. Acum ți-am furat niște vizualizări din metru, asta e. Ai luat exclusivități în metru. Că a fost bandit. Pe bune. Ce m-a luat după nu azi? Din cauza lui Pane. Păi pe el să-l cerci, nu pe mine. Da, din cauza lui Pane, că Pane n-a fost atent să filmeze și a stat cu camera la vedere și a văzut ăla. El cu telefonul în mână. Și a văzut ăla. Ia stai, ce e aici pe dreapta? E Penny. Vezi la Penny? Păi ce puteți să la Penny? Nu a mai fost de mult la Penny, nu mai știu. Uite, Kaufland dacă vrei. Și Tony era aici la... Aici Kaufland, aici și Lidl. Du-te la Kaufland. Hai la Kaufland. Știi de ce? Că acolo e plită. Am luat priță odată eu de la Kaufland. Îmi mai de acolo făceai cumpărături, luai câte două coșuri de alea mari, unul pentru aici, animale de la asta, nu? Și unul, da, ăsta e, deci. Nu Lidl, la Kaufland. Nu mă, Kaufland, e și Kaufland și Lidl aici. Da. Mergi pe mâna mea, e zona mea. Unde e zona ta, frate, aici e zona mea? E zona noastră. Păi tu, ai, tu pe aici? Tu iei aici taxa de protecție? Da. Nu iau taxă, cum adică? Stai, frate, ne certăm acum care ia taxă și care nu... Nu mă, frate, de unde e zona ta, că nu te-am văzut niciodată pe aici? Cum nu m-ai văzut? Nu de câte ori vin la tine, eu iau pe aici. Da, dar nu-i departe de mine. E departe de Titan? Da, nu. Te vezi? Nu-i departe din sectorul 3, nu? E 2 km 3. Lasă, 4-5 km. Serios? Atâta merg. Și, tu și seara când pe... nu o să-mi dai mașina păi, acasă. Da, problema e că tu faci sport. Da, dar mașina nu-mi dai acasă, vezi? Păi, dar... Dacă te duc la gară, nu merg acasă cu ea? Unde mai duc? Nu mă duc la gară? Luni? Păi, eu știu, când a plecat trenul, nu știu. Da, dar e vorba dacă tu unde mă duci la gară, că problema e tu ești la servici. Bine, și eu dacă, bine, vezi, îmi iau și o oră liber. Asta a, e. A, o oră, păi facem 3-4 ore până la gară.
îți dai seama dacă când pleci, nu pleci seara, dacă pleci seara era la bine. La 11, am tren. 11 ziua? Da. A, nu, te duci cu Uber. Adică trebuie dimineață. Hai să vedem să găsim o parcare. Păi dacă nu iau bagaj, dar vezi pe acolo, parcare rău. Uite pe aici, nu, aproape de intrare, leu. Pe bune? Uite aici. Uite aia, intrare și ne parcăm aici. Aici, parchează unde, mă. Adică avem parcări mai multe, nu ca în altă parte. Adică nu mai luăm coș. Să vedem ce mai e și la magazinul ăsta. Să vedem. Poate avem noroc de plită, nu? Da. Nu, bă, las de pilă. Las de pilă. Merge camera? Merge, nu? Da. Uite, am primit apel de la Jepilă. Cum am apel de la Jepilă, dar n-am auzit. Ai zis să-mi iau un spune... Lasă că le spuneau când plecăm acasă. Dar îl chemăm pe la noi? Da. E în București? A zis că e în București, că vine. Că nu ca să filmăm. Să montăm camera. Ia uitați că am... Uite, iar telefonul pane cum îl ții. Băi, pane, dar pe bune ești de spate, pe că nu se vede la imagine, se vede doar nucile în mâna mea. Uite, nuci, ai două nuci? Da. Ai forțe? Băi, nu știe să primeze, dar nu primeze la filmare. Că e vorba că de aici luăm banii, pane, la filmare, nu trebuie să fie rețină. Asta rămâne la mine. Păi de ce să rămâne la mine? Cum o spar singur așa, că n-am mâncat, nu că? Hai că nu știu cum n-ați venit la. Dacă era ceva, dacă zic că așa... Nu, nu, că n-am păzut. N-am luat-o de aici, ai luat-o de la altă parte. Ce vrei, că nu? Hai să mergi fără, că uite, că uite-o în pinte, nu? Hai, opresc.